Că am terminat să facem un videoclip în care vom merge undeva unde este secret. Nu știu cum să țin camera pentru că cuțul ăsta este cam rău. O punem aici să mă văd. Mă văd? Mă văd? Hai, mă văd. Bun. Aveam asta, mă scuzați de mizerie că sunt șopru la mine. Așa, ne punem geanta în spate și o luăm la drum. Îl luăm și pe grasul, el să-l filmăm un pic și pe el. El e mai răuț. Hai, grasul. Uite așa cum se enervează. Uite așa. Nu mai să enervezi tu. Tu nu mai vrei. Și acum are probleme cu picioarele mele. Hai, adică nu vom pleca, pardon. Fac și un videoclip așa. Mai cringe, așa să zicem. Un videoclip mai cringe. În care stăm cu grasul. Numai așa. E cu cuțul ăsta mai mic. Da? Bă, tu mă muși pe mine, mă. Mă, răutate mică, mă. Mă, hai. Cuț. Uite cu mine, vezi? Uitați. Când nu chem. Cuț. Măi, tu ești rău iară? Iară vrei așa? Bă, ce ai bă cu bicicleta mea? N-ai loc de ea? N-ai loc de ea? Răule! Vezi că iară pici aici, oameni buni, au picat el. Uite aici. Deci nu l-am pus. Niște vături improvizate să nu mai cade, că uitați, aici este beci. Și el se bate cu mâțele, mă. El, hai cuțule. Acum n-ai loc de pedala mea, nu? Așa-i? O muști? Uite așa e avea. Să-ți dea una în bot. Hai aici. Hai, nu-ți place să te... Bă, ce ai și cu geanta mea? Ai, mă, probleme. Ei, bă. Răuțule. Bă, nici nu cred. Bă, dracule. Au, bă, că acum picam. Și dar vreau să vă prezint numai bicicleta, așa. Bicicleta mea este... Și ce vreau să vă spun de ea, acolo vedeți una mai rablă. Asta este a mea cumpărată. Am uns-o, după cum puteți, aici, vedea. Am uns-o pentru că, deoarece îmi făcea ceva figuri și nu-mi plăcea cum făcea figurile. Și grasul, dacă nu mai stă cu minte, te primești grasule. Dacă tai ăsta, am vopsit în roșu, numai că cam s-o lua culoarea de pe el. Dacă puteți vedea, stai așa, că e asta. De aici, așa, ce așa, aici. Am vopsit în roșu, numai că nu are culoare și nu pot să vă văd. Aici e șaua, așa, și șaua. Am dat-o mai sus. Aici avem un beloc, așa, dacă puteți vedea. Improvizat, dacă grasul îi dau, că stă tot în picioare, tot timpul în picioare la tine și vrea, el îi poată și, bă, da, mă enervez. Tu vrei șlapul meu? Așa, care scrie ceva pe ea, dacă puteți vedea aici. Aici se focalizează. Focalizează-te. Nu se focalizează. Geanta. Și o să vă zic și de ce am în ea, că am astăzi pe și o să facem și bike vlog. De-aia vreau să vă prezint bicicleta pentru bike vlog. Vitezele, am două viteze, una aici, cum puteți vedea, și una aici. Hai să vă prezint și ce am eu în geantă. Undeva unde mai... Așa că... Prima este geanta asta. Hai să vă prezint ce avem în ea, dacă grasul nu ne lasă în pace, îl vom prinde noi cu ceapa. Bun, prima dată. Adică să-mi dorește pe aici. Hai, grasul, mai stai cu minte. Mânuși, de dai vlog. Apă din aia normală. Așa. Apă minerală, că avem una de băut și una de picăm. Și
LED-urile de la bicicletă care le-am scos. Și acum vreau să scutur geanta pentru că o vreau să scutur. Na, ia și pomenește rasele. Să vezi cum merge. Mai avem aici ceva. Da. Și avem aici o din asta, o ață care face așa și poți să te tragi. Dar rău grasul, ăsta rău, mușcă și roata. Punem asta aici. Mă sare treabă cu tot. Cam da. Îi faci un bai bloc. Dacă grasul ăsta nu mai mușcă geanta, ce facem? Iar uite că nu cușcă, bun. Hai să vedem dacă mușcă. Că pun în cușcă. Că pun în cușcă, mă. Ia acum în cușcă. Treci în cușcă. O, dacă nu am mai mușcă. Te duc la mai mușcă. Bun, am dispărut câtva. Pentru că grasul tot mă enervează și cam atât a fost cu videoclipul. Nu uitați să dați un like, un subscribe pentru mine. Voi a fost Denis. Pa, pa, pe curând. Ne revedem data viitoare la un bike vlog. Pa, pa.